avut o saltea castă. Are ca și structură arcuri, spumă poliuretanică, un strat de cocos și latex. Am ales structura asta pentru că atât eu cât și soțul meu am avut așa dureri de spate și mai târziu a intrat în producție și este denumită ca și Attic. Am salteaua de aproximativ, cred că 6 luni. Îmi place că este medie tare, conferă balansul acela datorită arcurilor pochet pe care le are, dar în același timp nu dă voie ca să se lase sau ca să facă groapă, datorită faptului că are stratul acela de cocos. În momentul în care te pui pe ea, stai drept și practic nu se formează coloana după saltea, ci rămâne dreaptă. Foarte important este și textilul, adică husa care învelește salteaua. Este o husă cool gel. În ce sens? Atunci când stai pe o parte, efectiv acest material nu se încălzește și mie și soțului meu ne place foarte mult pentru că câteodată seara, când se încălzește o parte, căutăm partea aia rece în saltele și o găsim.